Sau și vreau să nu joc pe aici pe canal. Și da, asta să fie un nou joculeț. Pe numii este un joc cu pian, ok. Nu, să nu spuneți mie, aici sunt ăsta, cred să iau eu cutie. Când iau pe acum, haideți că să-i dau un mic. O scurtă pauză publicitară. O scurtă pauză publicitară, aici aveți jocuri Prayer și aici așa aici sunt jocuri tare, cu să te joci toate jocurile. Sunt tare. Aici așa, toate jocurile pe care ai vrea ca să te joci. Uitați, Standoff 2, Standoff 2 mi-a plăcut foarte mult jocul ăsta. Uitați Free Fire, aici așa, Free Fire va fi Tom este și stați ca să vă mai arăt. Da, să apare și un videoclip despre Stumble Guys, cu Stumble Guys și el videoclip despre jocul ăsta, cu jocul ăsta și ăsta, adică toate jocurile va fi aici, Roblox, Brawl Stars. De când am intrat pe Brawl Stars și haideți ca să intrăm pe un joc. Și da, și eu vi recomand, sau dacă n-aveți cumva jocuri, dacă n-aveți cumva jocuri instalate și aveți cumva un router sau niște net, atunci neapărat să fie cu net. Aveți și niște jocuri gratis. Astea sunt toate jocurile gratis. Astea merg doar cu net, vă spun eu acum. Ăsta merge fără net. Și ăsta merge fără net. Și cu și mai merge fără net ăsta ok, ăsta și atâtea jocuri merge fără net. Acum vom reveni la video. Ok, hai să intrăm cu play game. Hai să o malea. Vedeți? Asta. Vezi? Uitați-te aici. Nu vi se pare că așa vezi cu descriere, desigur că asta vă recomand. Asta nu se gratis, asta vă asta pe care da, mă jocul ăsta de la este cu trebuie să instalez gratis. Este. Va apărea și un Asta vă spun că mâine a să apară, adică vrea să deschid și o bălciu. A să deschid și o bălciu. A să deschid bălci. Hai, acum deschid să greu. Este greu, păi greu. Dar știu și ăsta. Cred că aici așa văd că ea să te concentreze. Trebuie să văd cât de este. Acum vine prea multe. Uite-mă! Oh my god! Ce greu e!
cred că nu m-ați înțelege, dar... Ok, până la vedere când voi vă uitați, credeți că este ușor. Instalați-vă și voi jocul ăsta. Să vedeți că nu e ușor. Nu e ușor, nu e ușor. Și da... Vreau ca să ne mai jucăm după aceea încă un joc. Jocul ăla... Ok, haideți, acum jucăm al doilea. Ok, frate, i-am dat drumul. Ăsta e jocul pe care v-am zis. Stop. Oh, nu, ai nevoie la toaletă. Ba. Aici putem să-i luăm. Uitați. Ce face? Acum trebuie să-i spălăm, pute urât, pupo, toți. Tomule, puți. Lasă-i bă acolo. Să lăsăm așa. Trebuie să-i dăm mâncărică. Da, vine cumva și pe ăsta. Vine cumva și jocul ăsta. Trebuie să-i dă pe aia, că e prea mare. Trebuie să... Da, să ai o porțiune de creștere, ok? Este inteligent. Vedeți ce văd. Se schimbă și bă. Uite veste din noi. Dacă vreți să uitați și pe contul meu de TikTok, vi arăt chiar. Uitați, ăsta e contul meu. Arod Silviu 2 liniuțe 456. Ce părere aveți? Da, și hai ca să le ok, frate, am revenit la Tom. Că văd să-i dau un pic așa. Mă știu ce tiră. Trebuie ca să aruncăm pe Tom de aici și... Oh! Up! Ia vezi ceva? Vezi altă chestie? Hop. Hop. Tu. Vezi mai altă chestie? Așa se joacă drept. Așa se joacă step. Așa se joacă step. Dar ceva părăsi punem aici ochelarii ăștia să schimbăm.
Să scoatem ochelarii ăștia. Oh, boy, ce a făcut pe uită? Gata, frate. Te băga să... Te băga să băga și la culcare. Hai să desenăm și ceva. Haideți, asta. Da, să mă joc și pe Minecraft cu abonații. Sigur. Acum, haideți, acum să băgăm tot aici. Ce vrea să joace Minecraft cu mine, să mă joc cu abonații. Asta-i bani. Că n-am cu cine să mă joc Minecraft. Deci dacă ține susține moderatorul, trebuie să mai facem. Să mai facem videoclipuri cu Tom. Acum avem nevoie de un albastru. Că zic de albastru, păi albastru ăsta mă refer. Acum așa este un fel de curcubeu. Răspărăriau, fac eu. Fac eu. Băieți, fete. Uitați, părăria neagră așa ca un pirat. Vedeți și voi cum este un pirat. Și acum am nevoie de gri, dar văd că n-am gri. N-am gri pe aici. Dar facem cu asta până așa. Și acum peștucul. Ia uitați, așa se face. Aici apare ca să fie. Da. Așa. Acum e soarele. Uite, galben. Uitați și... Scrieți și voi comentarii cum vi se pare până acum. Că mie mi se pare foarte ca lumea. Jocul de sigur portocaliu. Gata. Ups, am dat buleară aici. Și acolo trebuie un roșu mai așa. Uite așa. Perfect. Băi, tot. Da, și cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe acel buton de like și noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!